Hello, hello! Am revenit cu un nou videoclip după mult timp în care n-am mai postat, dar am revenit. Deci astăzi voi face un... Vreau să mă uit să văd dacă cei sunt ok. Bun. Deci astăzi voi face un Get Ready With Me și totodată o să despachetăm și un colet pe care l-am primit recent și am zis, bă, dacă tot fac un Get Ready With Me, hai să vă arăt și ce am primit în ultima perioadă. Deci, să începem. Dar, până să începem, o să-mi desfac părul și o să-mi pun bentița. Deci, acum putem spune că începem. Să mă uit și puțin în oglindă să văd dacă e ok aici. E ok. Deci, haideți să trecem la unboxing și după să ne machiem și așa mai departe. Să vă povestesc puțin despre această cutie. Deci este o cutie Bellbox și anume un abonament pe care îl plătiți în fiecare lună și vă vine o cutie cu diferite produse. Din păcate, voi, din această cutie, din cele 5 sau 6 produse, depinde de lună, voi veți ști doar 2 produse sau un produs, nu știu dacă a fost doar un produs până acum. Asta e a 3-a cutie pe care o am, deci din luna martie. Dar nu, mi se pare că au fost 2 produse din 5 pe care le știai din această cutie. E un dezavantaj că zici, bă, cutia costă 90 de lei dacă plătești cu cardul și 100 și ceva dacă vrei să plătești cash și poate vei spune că e un mic dezavantaj, că spuneți, bă, dacă sunt produse pe care nu o să le folosesc și dau 50 de lei. Poate fi un dezavantaj, nu zic nu, dar, bă, sincer vă zic, eu din cele 3 cutii pe care le-am avut, am folosit toate produsele. Adică n-am avut un produs care să nu fie pentru mine, să zic. Pentru că aveți diferite produse de skincare, de păr, make-up. Poate dacă ar fi fost un ruj nude, că au mai fost și a fost într-o cutie trecută, aș fi zis, bă, că eu nu prea folosesc rujuri nude, știi? Dar, mă gândesc din moment ce tu, spre exemplu, nu folosești un ruj nude sau eu, bă, poate îl pot da mai departe, adică cu siguranță dacă vor fi produse din această cutie pe care nu le-aș folosi, le-aș da altor persoane, adică se găsește și modalitatea asta, dar vă zic că produsele din cutie sunt mult mai scumpe decât 90 de lei sau 100 și ceva de lei pe care îi dați. Deci, să începem. Aici avem un sneak peek și cu un produs care o să fie în luna aprilie de la acest brand. Iar aici avem cărticica cu toate produsele și câte ceva despre ele. Și, deci sigur și prețul lor, deci așa. Prima dată voi începe cu această mască care este cu colagen și seamănă leit. Mă rog, e fix ca aia de la Biodance. Nu știu dacă voi ați încercat-o pe cea de la Biodance și aceasta se lasă 4 sau 6 ore. Eu, din păcate, n-am prins-o pe cea cu colagen și, da, aceasta e altă cutie din luna februarie, dar o să vedeți voi mai târziu de ce o am aici. Dar eu am prins-o pe cealaltă cu acid hialuronic, dar sper să fie ok și asta, oricum nu cred că o să-mi placă, dar măcar acum am și una cu colagen, deci v-am zis că pot fi și produse care să vă placă și, bă, din cele 3 cutii pe care le-am avut, pot să zic că chiar am fost uimită de ce produse aș putea primi și să vă zic că sunt și multe produse care nu se găsesc pe site-urile din România. Adică, da, am avut un scrub facial în Buzzbox-ul din luna februarie, dacă nu mă înșel, sau a fost în ianuarie. Și ăla era produs din România, dar, spre exemplu, o să vă arăt eu mai târziu încă ceva. Această mască nu știu dacă o găsim și pe site-urile românești, dar vă arăt, v-am zis, vă arăt mai târziu un produs pe care nu-l găsiți.
Deci, da, iar această mască a fost 38 de lei. Un preț foarte decent, zic eu. Mai departe cu ce să încep? De fapt trebuia să încep cu produsele pe care le veți ști înainte să dați comanda. Ok. Deci produsul ăsta deja îl știți. O să fie acolo pe site și o să fie unul din cele două produse pe care îl veți ști. Superb. Uite, deși eu nu prea folosesc blush, ori îl dați cuiva, îl dăruiți, ori, nu știu, chiar începeți voi să folosiți produse și să ziceți, aparent mie chiar îmi stă bine cu blush. Sau așa. Iar acest blush a fost 139 de lei. Deci voi din start dați și pe plus pentru că ați dat 90 de lei sau 100 și ceva de lei și acest blush e 139 de lei. Și la început, sau mă rog, poate spuneți voi, n-are cum, frate, să dai doar 90 de lei și să primești produse în valoare imensă, dar să știți că așa a fost și la început. La început am avut un produs și cred că era 100 și ceva de lei și am zis, n-are cum, și l-am căutat și fix așa a fost, adică o să las cei mai buni pentru final, pentru că veți fi uimiți pentru un preț pe care îl voi spune, dar da, chiar am cercetat și atât costă. Mai departe, voi trece la acest ser. Hai să și îl deschidem, că nu l-am deschis, care a costat 159 de lei. Ok, cred că s-au dat puțin de la cutie, dar din spate, nu știu ce a pățit pe drum, dar a venit puțin uzată cutia. Mamă, ce transparent e. Da, e cu acid hialuronic. Cu pipetă. Stați. Da, și pare destul de lichid. Arată drăguț. Am strâns foarte multe seruri și de prin alte cutii sau chiar pe care le-am cumpărat și ușor, ușor trebuie să încerc să le folosesc. Trebuie să fac un project pen ceva și eu, că nu se mai poate. Mai departe, mai avem încă două produse, iar următorul este un lip balm cu cocos. Deci acesta este produsul care nu se găsește la noi în România. Păi și miroase superb, superb. Am deschis cutia, nu știu la ce m-am uitat exact. M-am uitat la mască, pentru că masca era pusă prima și am fost foarte încântată de ea. Și după m-a fascinat acest produs. Se deschide și așa. Stați, nu. Așa. Și cam așa arată. Păi și miroase a cocos. Da, știți cum? De parcă mâncați o bomboană Raffaello și mușcați jumătate, nu o mâncați direct pe toată. Și mirosiți crema aia de cocos, fix așa. Și e și foarte hidratant pe buze. Iar acest produs a fost 41 de lei. Chiar îmi pare rău, îmi place și designul pe care îl are. Dar da, îmi pare rău că nu se găsește în România, știți? Chiar mi-aș fi cumpărat. Poate, încă o dată, chiar dacă e 41 de lei, dar v-am zis, voi dați 41 de lei și pentru ambalajul pe care îl are. Totuși nu e un simplu strugurel, adică are și... Nu asta. Are și asta. Da, uite, așa nu cade, doar dacă... Stai. Doar dacă tragi de el. Bun. Bine de știut. Și ultimul produs, unde o să vă puneți mâinile în cap, pentru că și eu am făcut la fel, este acest primer cu colagen, care costă 483 de lei. Nici eu n-aș fi crezut, chiar l-am căutat.
Pe site găsisem un 422, mi se pare, dar cu transport ajungeți la suma aia. Și are doar 30 de mililitri. Deci spuneți că e un produs de la Dior, Fenty Beauty, dar nu e. Măi, cine știe, poate brandul ăsta al lor e cunoscut. Eu cel puțin am auzit de el. Dar da, am fost uimită când am văzut prețul ăsta și am zis, băi, nu se poate, trebuie să-l caut. Deci, da, până la urmă ați ieșit pe plus cu mult, știți? Iar în luna februarie am avut un ruj de la Fenty pe care cred că o să-l folosim și în acest videoclip. Deci o să folosim și primerul și de aici, că de asta aveam cutia. N-am produsele din luna februarie, doar rujul. În schimb, mi-am pus eu aici măscuțe. Îmi plac, băi, și îmi plac și cutiile. Îmi place foarte mult designul lor și în fiecare lună aveți diferite cutii. Adică nu aveți aceeași cutie în fiecare lună. Diferă și tematica, știți? Și o să le păstrez, cred că pe toate. Dacă vreau să fac cadou cuiva, e foarte frumos. Ok, o să scrie Bell Box. Păi dar cutiile sunt foarte frumoase, nu mă îndrui să le arunc. Așa. Uitați, și acesta este un ser de păr care se lasă peste noapte. Tot din o cutie l-am avut. Și da, eu de aici o să iau doar rujul. Nu l-am încercat, acum îl deschid. Și a venit și cu carcasă, ca să ne înțelegem. Tot așa are și acesta un mod. Făcea așa. Ok, vedem imediat. Și rujul. Ok. Și e fain că acum am și carcase și pot să-mi cumpăr în continuare rujuri așa și să le pun. Deci hai să nu fac o prostie. Ok, n-am făcut nicio prostie, cam așa. Foarte drăguț. Iar carcasa, rujul nu mai știu sigur cât a fost, ar trebui să caut foița aia cu prețuri, nu știu dacă o mai am, dar carcasa a fost 75 de lei, ca să înțelegeți. Rujul cred că a fost 100 și ceva. Ok. Și am încercat cât de cât să-mi pregătesc și aici produsele. Așa, am concealerul, tot ce trebuie, spray de fixare. Deci, prima dată voi începe cu primerul, care de asemenea este și sigilat. Foarte bine. Și sunt curioasă ce consistență. Ok, tip cremă. Are miros fix precum primerul pe care l-am, primerul și spray de fixare de la NYX. Am mai avut și eu un primer de la Sephora și am zis că o să-l recumpăr, dar machiajul se așeza bine, dar pentru că n-am încercat și alte primere, aparent ăsta e și hidratant în același timp, bine că e și cu colagen și mai departe, ăla nu știu ce avea în compoziție, dar e precum o cremă ăsta. Primerul pe care l-aveam îți făcea fața direct mată, dar, v-am zis, rezista machiajul ciuciuc. Așa, lăsăm puțin să se usuce. Până atunci nu o să-mi fac nimic la sprâncene, nu o să le dau cu gel sau ceva, doar o să mi le perii puțin.
Așa. Și putem să trecem la concealer. Doamne, deci n-am mai făcut un Get Ready With Me de mult. Chiar a trecut ceva. Bă, ideea a fost că nici nu prea am mai avut timp să filmez și nici nu mai știam ce să filmez. Nu știu cât de interesant o să fie acest videoclip din perspectiva unui băiat, dacă a ajuns până aici, deci chiar îmi pare rău, băieți, dar bă, nu știu, din ce videoclipuri aveam în trecut, cred că, sau de fapt nu, mie mi se pare că am ajuns să fac mai mult videoclipuri pentru fete, ceea ce, da, ar putea să fie fair, dar nu știu, în trecut cel puțin încercam să fac videoclipuri cât de cât și pentru băieți, dar și pentru fete. Cred că băieții o să se uite doar la vloguri, sincer, că nu cred că o să se uite cineva la o fată care stă și se machează, da. Depinde ce subiecte abordează în videoclip, dacă abordez un subiect care știu că prinde băieților, atunci da, ar merge, dar cel puțin în acest videoclip clar nu. Și da, tot ce-mi doresc eu mai mult e să fac cât mai multe vloguri și să mai am timp, că nu prea mai am, dar bă, ok, fac vloguri, dar totuși trebuie să incluzi și rutina ta, nu să deschizi camera să zici, hello, astăzi voi merge la Brașov sau la București. Totuși trebuie să te pregătești cu o zi înainte sau măcar să faci puțin vlogul de acasă, să arăți, nu știu, sau măcar câteva haine din bagaj, să zic, după, nu știu, ce ai mâncat de dimineață, adică chestii de genul, știi? Nu să începi un vlog random sau să fii din tren. Dar, de când nimic, sincer, merge și asta, se acceptă. Dar, da, poate voi avea mai mult timp pe viitor, dar nu știu ce să zic. Mă gândesc la vloguri, tip și study vloguri. Cred că la alea, clar, o să am timp pentru că mai e puțin și o să intru în depresie și stres din cauza învățatului. Deci, clar, voi avea timp să fac study vloguri. Deci, da. Asta e. Trecem la iluminator acum. Mamă, ce repede am dezlipit carcasa asta. Văzusem pe TikTok o fată care se chinuia să-și desfacă carcasa, că nu știa că asta e o carcasă. Sincer, nici eu nu știam că... Stai să dau și asta. Sincer, nici eu nu știam că e doar o carcasă până să văd videoclipul ăla. Dar totuși, la mine s-a deschis super repede. Cred că... De fapt, nu știu dacă a fost neapărat de la acea chestie care era lipită aici, dar mă rog. Și ne dăm pe nas și pe obraj. Aș fi avut paletă pentru highlighter, dar cum e ăsta de la Fenty Beauty, îmi place să-l fac, mă rog, să mă dau cu degetul. În schimb, ăsta, sau bine zis, pe care l-aveam, da, așa. În schimb, acesta de la Revolution, nu. Clar, iau cu o pensulă. Așa.
Și acum să trecem la buze, să vedem ce le facem. O să mă dau cu un creion nude, întâi de toate. S-a așezat și mult mai bine creionul cu lip balmul pe care l-am avut mai înainte pe buze. Ador. Și acum rujul. Stați. Ok, cred că... Nu pot să cred. Ok, mi se părea, bă, mie ciudat, deci el trebuie să vină așa. Deci, da, l-am pus greșit. La început trebuia să mai împing puțin. Ok, cred că o să fie foarte cremos. Deci... ce ziceam? Ok, cam atât. N-am avut eu cine știe ce precizie atât de mare în a mă da cu rujul ăsta. Deci trebuie să mă învăț să folosesc rujuri cremoase. Ideea e că eu nu prea mă dau cu rujuri cremoase, le prefer pe cele mate. Pentru că știu că, bă, mă duc undeva, beau ceva și cred că vă dați și voi seama. Deci de asta le prefer pe cele mate. Dar, deși le prefer pe cele mate, să știți că tot mă mai dau și cu gloss peste rujul mat, ca idee. Și da, cam acesta a fost videoclipul. Mai lung a fost să fac unboxing-ul, mi-a luat mai mult timp. Dar da, nici... Bine, de fapt aș mai fi putut să-mi fac ceva la ochi, să mă dau cu o culoare ceva. Dar cred că rujul ăsta e de ajuns, sincer. A făcut tot ce trebuia. Și cam acesta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați de un like, un subscribe și desigur, noi ne revedem în următorul videoclip. Pupici! Bye!